Vă salut, prieteni! Sunt Claudia Mesea Paraschivescu și vă spun bun găsit! Astăzi vorbim despre un OZN care se pare că a fost doborât de Rusia în anul 1979. Există multe documente ce conțin informații despre cercetarea OZN condusă de personalul unui departament special din cadrul fostului KGB. Un astfel de document a dezvăluit că un OZN a fost doborât în 1979 de către o agenție secretă a Uniunii Sovietice în nordul regiunii Moscova. De la înființarea sa la 13 martie 1954 și până la 3 decembrie 1991, KGB a servit ca principala agenție de securitate a Uniunii Sovietice. A fost responsabilă pentru securitatea internă, colectarea informațiilor și operațiunile poliției secrete. Agenția era similară cu un serviciu militar, care funcționa conform legilor și reglementărilor armatei, în același mod în care armata sovietică sau trupele interne funcționau în conformitate cu legile și regulamentele sovietice. În timp ce majoritatea arhivelor KGB rămân clasificate, marca secretă a fost eliminată din unele dintre documentele referitoare la numeroasele evenimente OZN care s-au prăbușit în URSS. Incidentul despre care vorbim a avut loc în 1979, în cea mai nordică suburbie din imediata vecinătate a Moscovei. Pe 13 noiembrie, sisteme de apărare aeriană din apropierea orașului Dubna au fost alertate cu privire la prezența unui obiect zburător neidentificat. Pentru a preveni apropierea de capitală a OZN-ului, în formă de disc, s-a hotărât doborârea lui. În mod surprinzător, planul a avut succes. Tragerea unei rachete antiaeriene pentru sistemul de apărare aerian al Moscovei a fost efectuată de una dintre componentele ZRV, care este un punct al sistemului de apărare aeriană Inelul Albastru. Impactul inițial a doborât complet OZN-ul. La locul accidentului a fost trimisă o brigadă militară. Obiectul, în formă de disc, s-a dovedit că avea un diametru de aproximativ 6 metri. Carcasa obiectului a fost perforată, cauzând daune catastrofale structurii interne a navei. După ce a fost descoperit, OZN-ul a fost transferat în laboratorul Organizației de Cercetare și Producție Fulger, unde fusese anterior construit renumitul Buran, primul avion spațial care a fost fabricat ca parte a programului sovietic aerian. O mare parte din interiorul obiectului fusese grav deteriorată. Deoarece pilotul nu a fost localizat, nu era încă clar cum a fost controlat echipamentul. Nu existau caracteristici distinctive. Analogul presupus al cutiei negre nu a putut fi declasificat din cauza problemelor de securitate. Era extrem de bine protejat împotriva oricăror eforturi de hacking. Nu existau informații despre cum să se decripteze fișierul sau despre cum să se poată extrage conținutul din acesta. În urma investigațiilor ulterioare, oamenii de știință au ajuns la concluzia uluitoare că dispozitivului îi lipsea atât un motor cât și o cameră de combustibil. Probabil că obiectul se deplasase ca urmare a energiei eliberate de doi magneți puternici, care fuseseră acumulați într-un mecanism necunoscut, care era un balon metalic închis în formă de simbol al infinitului, cu partea grea conținută în el. În 1982, proiectanții și inginerii au reușit să stabilească o formă de simbioză între o aeronavă de luptă și o farfurie zburătoare, ca urmare a resturilor și a aparatelor care au fost investigate. A fost primul avion antigravitațional dezvoltat în Uniunea Sovietică. În plus, angajații NPO Molnia au încercat să restabilească mecanismul OZN-ului doborât, dar din anumite motive acest lucru nu a fost posibil din cauza dificultăților tehnice. Următoarele elemente au fost apoi incluse în noul ghid Orientări pentru regiunea Moscovei privind colectarea de informații cu privire la evenimente anormale, în special OZN-uri. Ghid lansat în 1982. Iată câteva din instrucțiunile acestuia.
Doborâți OZN-urile doar atunci când este absolut necesar. Faceți toate încercările posibile pentru a crea contact atunci când încercați să faceți un contact. În cazul în care nu există un răspuns, ridicați escorta în aer. În plus, a fost înființat un grup de răspuns rapid la Departamentul de Studii OZN, care a ținut evidența locurilor de aterizare ale vehiculelor și a trimis personal la ele de îndată ce apăreau. Informațiile dobândite de acest departament în ultimul deceniu al Uniunii Sovietice au inclus 28 de aterizări în regiunea Moscovei și 3 locuri de prăbușire în care au fost implicate avioane și vehicule neidentificate. Incidentul cu pricina a fost adus pentru prima dată în atenția publicului în anii 1990 și la începutul anilor 2000 de mai mulți martori, inclusiv Victor Lastochin, un ofițer care a participat la transportul și identificarea obiectului, capitanul KGB Andrei Petrov, care a fost unul dintre autorii ghidului metodologic Linii directoare pentru regiunea Moscovei privind colectarea de informații despre fenomene anormale, în special OZN-uri, și majorul Artyom Valerievici Bistrov. Astfel de povești nu se întâmplă de la sine. În primul rând, cele mai recente invenții sunt atât de diferite de cele din trecut, încât pare aproape ca și cum aceste tehnologii ne-au fost aduse de civilizații avansate din exterior. În urmă cu 30 de ani, oamenii aveau pagere și telefoane mobile cu butoane. Acum, toată lumea are smartphone-uri, iPad-uri, Nintendo și alte minuni tehnologice. Același lucru este valabil și în cazul tehnologiei militare, majoritatea celor mai moderne arme fiind dezvoltate pe baza informațiilor adunate în astfel de scenarii. Dacă aceste evenimente sunt într-adevăr reale, întrebarea care se pune este cine ascunde adevărul despre OZN-uri. Ufologii din întreaga lume au acuzat în mod repetat guvernele și serviciile speciale ale marilor puteri în efortul de a ascunde publicului adevărul despre contactele cu informații extraterestre. În această privință ne putem aminti de misterioasa catastrofă de la Roswell din vara anului 1947 sau de zvonurile unui accident OZN în Urali la sfârșitul anilor 60. În toate aceste cazuri, autoritățile au declarat că nu există extraterestri în aceste părți, iar entuziaștii care au încercat să conducă anchete au avut probleme grave cu FBI, KGB și organizații similare. În 1980, Organizația Internațională a Ufologilor, ICUFON, a publicat un memorandum prin care se justifică necesitatea creării unei agenții spațiale mondiale care să îndeplinească următoarele sarcini: controlul internațional și observarea activităților OZN în întreaga lume, găsirea modalităților de a stabili contacte cu forțele care conduc activitățile OZN, prevenirea oricăror acțiuni ostile împotriva OZN-urilor de către forțele armate ale țărilor participante la agenție și folosirea descoperirilor OZN pentru a accelera progresul și a îmbunătăți viețile în toate țările. Memorandumul a menționat numeroase exemple de acțiuni ale agențiilor guvernamentale americane menite să suprime și să ascundă date publice cu privire la problema ozenistică. În 1988, șeful ICUFON, von Kevitsky, a întocmit și a trimis tuturor statelor membre ONU un nou memorandum care conținea 350 de documente declasificate, care descriau 140 de incidente clasice OZN. Acest memorandum era format din 4 părți: sindrom de risc potențial OZN, planuri militare de apărare armată împotriva invadatorilor extraterestri, război nedeclarat împotriva OZN, forțelor galactice, și drumul către războiul stelar, o chestiune de supraviețuire. Au fost repetate încercări de organizare a cercetării OZN în cadrul Organizației Națiunilor Unite, deoarece unii lideri ai ONU au luat această problemă destul de în serios. Prima încercare de organizare a unui studiu internațional al acestui fenomen
a fost făcută în 1966 de către secretarul general al ONU, U Thant, dar atunci ambasadorul SUA la ONU, Goldberg, a luat măsuri viguroase pentru a preveni acest lucru și l-a asigurat pe U Thant că Statele Unite în sine ar conduce un studiu științific imparțial al problemei OZN. Atitudinea lui U Thant față de OZN-uri poate fi apreciată de declarația sa din 5 iulie 1967. Cea mai importantă problemă care ar trebui să ne intereseze, spunea acesta, în afară de războiul din Vietnam, este farfuria zburătoare sau OZN-urile. Atunci când, în 1970, cercetătorul OZN al Germaniei de Vest, Jacobi, l-a întrebat pe U Thant dacă este adevărat că piloții extraterestri de OZN-uri au luat contact cu guvernele și că toate aceste fapte și motivele lor au fost păstrate în secret, a răspuns: există lucruri despre care nu am dreptul să vorbesc. Problema acțiunilor navei spațiale a puterilor pământești în timpul întâlnirilor cu OZN-urile a fost ridicată la reuniunea ONU din 1971. Într-un discurs al reprezentantului Ugandei, Ibn Gir, care și-a exprimat îngrijorarea cu privire la consecințele periculoase pe care ar putea să le aibă acțiunile nepăsătoare ale echipajelor navelor spațiale terestre, atunci când întâlnesc obiecte necunoscute, el a declarat: trebuie să fim siguri că nava spațială a Pământului nu se comportă într-o manieră ostilă atunci când întâlnește accidental o navă spațială sau un obiect de origine necunoscută, căci vinovăția unui obiect necunoscut care a provocat pagube uneia dintre stelele Pământului se va dovedi a fi neglijabilă în comparație cu vinovăția unui stat ale cărui acțiuni vor provoca agresiune dintr-o sursă necunoscută de spațiu în raport cu întreaga noastră planetă. Prin urmare, propun să includem în proiectul Convenției un alineat care obligă statele să-și gestioneze obiectele spațiale în așa fel încât, în cazul unei întâlniri cu obiecte necunoscute, să arate rezonabilitate în comportamentul lor, să nu confrunte aceste obiecte și să nu le provoace. Această propunere a fost de asemenea blocată de reprezentanții marilor puteri cu drept de veto în Consiliul de Securitate al ONU. Timp de multe decenii, conducerea americană a făcut încercări persistente de a preveni cercetarea internațională asupra problemei OZN. Astfel, nu există încă rapoarte oficiale despre mai multe dezastre ale farfuriilor zburătoare care au avut loc în Statele Unite la sfârșitul anilor 40. Mai mult, organizațiile științifice controlate de guvern au publicat în mod repetat rapoarte în care se susținea că toate aceste cazuri au origine complet terestră. Potrivit ICUFON, acest lucru poate fi explicat doar prin dorința Statelor Unite de a reduce importanța acestei probleme în ochii altor țări, pentru a asigura un monopol în acest domeniu. O situație similară s-a dovedit în Anglia, unde o filială specială a Ministerului Aviației Britanice, care studiază OZN-urile, a strâns în 1959 peste 45.000 de rapoarte, note și imagini cu privire la OZN-uri. În același timp, tuturor militarilor și oamenilor de știință li s-a interzis strict să vorbească deschis despre observații OZN. Investigarea tuturor rapoartelor OZN primite în Ministerul Apărării Britanic este efectuată de un grup de angajați cu experiență care au acces la orice informații care vin la dispoziția Departamentului Militar. Cu toate acestea, rapoartele complete OZN, în conformitate cu dispozițiile existente, pot fi publicate numai după 30 de ani. Dacă o asemenea strictețe a fost introdusă în țările democratice din Occident, atunci este ușor să ne imaginăm ce secretă este problema OZN în URSS. Primii ufologi sovietici au început să strângă materiale pe această temă la sfârșitul anilor 50, iar în ianuarie 1961, academicianul Arsimovich din Pravda a atacat violent persoanele iresponsabile care pledează pentru propagandă OZN. Ca urmare, fondatorul ufologiei sovietice Fomin a fost expulzat din societatea cunoașterii,
iar lucrările privind studiul OZN-urilor din URSS s-au oprit câțiva ani. În 1967, după numeroase declarații ale personalului de zbor al Aeroflot despre întâlnirile aeronavelor cu servicii de control aerian necontrolate, ministrul aviației civile Loginov a dat instrucțiuni să raporteze la fiecare astfel de întâlnire. În luna octombrie a aceluiași an, la DOSAF, a fost creat un departament OZN. Cu toate acestea, o lună mai târziu, Comitetul Central DOSAF a adoptat o rezoluție privind dizolvarea Departamentului pentru Studiul OZN-urilor, iar în decembrie, Departamentul de Fizică Generală și Aplicată al Academiei de Științe a URSS, condus de academicianul Artsimovici, a emis o decizie prin care condamna studiul OZN-urilor din URSS, declarând o senzație antiștiințifică. În februarie 1968, Pravda a publicat un articol devastator intitulat Flying Saucers Again, semnat de membru corespondent al Academiei de Științe a URSS, E. Mustel, profesorul A. Martinov și V. Leșcovsev, în care problema OZN se numea mit și speculație, iar oamenii care o luau în serios erau declarați ignoranți de știință. De asemenea, situația nu este bună nici în rândul ufologilor. Recent, Anton Anfalov, coordonatorul Asociației OZN-urilor din Ucraina, UCUFAS, s-a adresat presei cu o scrisoare senzațională intitulată Adevărul despre OZN-uri este ascuns nu numai de militari, ci și de ufologi. Potrivit lui Anfalov, faptele pe care le cunoaște mărturisesc suprimarea pe scară largă a adevărului în Rusia despre OZN-uri și dovezi refutabile ale existenței civilizațiilor extraterestre. Mai mult, acest lucru se întâmplă sub auspiciile complexului militar-industrial și al elitei științifice. Anfalov îl consideră principal vinovat pentru acest lucru pe profesorul V.G. Azaza, președintele Departamentului Informații despre Ufologie și Bioenergie al Academiei Internaționale de Informatizare. Puțini oameni știu cum și cu ce Azaza și-a început cariera ufologică, fiind la acel moment capitan de rangul 2 în Flota de Nord. Poate deja la acel moment a primit un sprijin larg din partea securității militare și a statului. La 11 noiembrie 1976 a făcut un raport la secțiunea de cercetare subacvatică a Comisiei Oceanografie a Academiei de Științe a URSS. În același timp, Azaza vizitează departamentul științific al Comitetului Central PCUS, precum și Departamentul de Control Spațial al Ministerului Apărării, dar și pe ministrul adjunct al apărării URSS, unde raportează în detaliu asupra OZN-urilor. Dar Azaza era încă tăcut în legătură cu ceea ce reușise să afle despre fenomene anormale din birourile înalte. În decembrie același an, a devenit supervizorul științific al lucrării de cercetare, aspectul hidrosferic al problemei OZN, supravegheat de către Departamentul de Informații al Marelui Stat Major al Marinei, o filială cunoscută a GRU sau Acvariu, adică Direcția Principală de Informații a Statului Major General. Această lucrare a fost concentrată ulterior în unitatea militară 62728 din Sankt Petersburg. La 15 iulie 1977, Azaza a prezentat clientului prima etapă a lucrării de cercetare, instrucțiuni metodologice pentru organizarea observațiilor câmpului nuclear în armată. La 7 octombrie 1977, aceste instrucțiuni au fost introduse prin ordinul adjunctului șefului principalului stat major al Marinei, amiralul P. Navoitsev. Mai târziu, aceleași instrucțiuni au fost elaborate și adoptate pentru armata sovietică, unde informațiile curgeau către unitatea militară 67947, Mitișchi, semnată de colonelul R. Pogrovski. Alături de contribuția semnificativă a lui Azaza la dezvoltarea ufologiei în perioada 1989-1990, poziția sa se schimbă brusc, dramatic.
dintr-un aderent ardent al ipotezei extraterestrului OZN, devine un negativist arzător, afirmând cu încredere că OZN-urile nu sunt extraterestri. El transformă problema OZN-urilor din ochiul public în ceva efemer și polivalent, sub o definiție vagă, materializarea locală a esenței absolutului prin lumile paralele, în timp ce împrumută idei numai puțin vagi ale colegilor străini, în special Jacques Vallée. Același Jacques Vallée care, la un moment dat, a colaborat strâns cu profesorul consultant CIA J.A. Hynek. Este surprinzător faptul că Azaza, care a bombardat anterior ascultătorii cu informații despre dezastrele OZN-urilor și cadavrele extraterestre, arătând fotografii cu OZN-uri și umanoizi capturați în hangare, brusc, public și destul de neconvingător, contrar faptelor, dezactivează catastrofa OZN din Roswell, a cărei realitate nu este un dubiu printre toți cercetătorii serioși. În 1992, Azaza a vizitat muzeul Roswell, iar în același an, în Statele Unite, s-a întâlnit cu ufologii americani, inclusiv Phil Klass. Conform documentelor disponibile, Phil Klass este agent CIA din 1973, sarcina acestuia fiind de a elimina observații OZN. Problema extraterestră începe să fie interpretată de Azaza ca o simplificare, UFO-primitivism, care lasă o amprentă semnificativă asupra întregii abordări a cercetării problemei OZN și asupra atitudinii față de dizidenți. Deci opinia lui Azaza s-a schimbat, dar dintr-un motiv oarecare a început să corespundă cu cea oficială. Și despre ceea ce se ascunde în unitatea militară 73790 din Zitkur, la terenul de pregătire Kapustin Yar și în Odinsovo, regiunea Moscova, Azaza păstrează tăcerea completă. La fel ca și faptul că au avut loc dezastrele OZN, cazuri fiabile din 1959 în Polonia, 1973 în apropiere de Donetsk, 1979 în Kazahstan, 1979 în Urali, 1984 în peninsula Kola, 1987 în apropiere de Viborg, 1989 în regiunea Perm. Există o mulțime de dovezi materiale irefutabile ale civilizațiilor extraterestre, ca și cadavrele străinilor explorate la Moscova și în apropiere de Semipalatinsk. Ca ufolog de frunte al țării, Azaza, cu legăturile sale, nu a putut să nu știe despre OZN-uri și cel puțin parțial unele fapte pe care le știa cu siguranță, dar se pare le-a ascuns în mod deliberat. În calitate de militar ucrainean de rang înalt, șeful centrului hidrometeorologic principal al Ministerului Apărării din Ucraina, colonelul I.V. Lunev, a recunoscut în 1995 că în 1991 un OZN a fost doborât de un luptător în apropierea orașului Prokladny, în interiorul căruia au fost găsite cadavrele a două făpturi, iar a treia era în viață. Toate materialele și aparatele au fost scoase pe fanta externă a unui elicopter Mi-26 din unitatea militară 73790 către Zitkur. Rolul de acoperire pentru această operațiune a fost jucat de compania Azazi pentru a respinge catastrofele OZN. După aceea, grupul de ufologi din Nalcinsk a fost în general închis, iar Konovalov, însuși, după publicațiile sale despre ascunderea OZN-urilor în Rusia, a dispărut în 1997. Poate că s-a apropiat prea mult de adevărul periculos despre prăbușirea OZN-ului din Kabardino-Balkaria? Răspunsul probabil constă în faptul că, pe lângă căutarea adevărului, partea pur egoistă a discursurilor în masă și a publicațiilor despre OZN-uri nu are o importanță pentru ufologi. Etica științifică nu este deloc luată în considerare. Dacă în știință falsificarea rezultatelor este un păcat muritor și există doar cazuri izolate de astfel de păcate în istorie,
toate sunt cunoscute, atunci în ufologie există mii și zeci de mii de pseudo-observații transmise ca valide. Teoriile sunt construite pe baza unor fapte imaginare, fără nicio responsabilitate pentru fiabilitatea lor. Limitându-se la interesele lor de moment, falșii cercetători OZN transformă o problemă științifică gravă într-o farsă, ceea ce provoacă daune considerabile cercetării științifice a problemei civilizațiilor spațiale. Cu toate acestea, miturile și basmele, mai ales atunci când mângâie urechea, sunt iubite nu doar de copii, astfel încât ufologia va avea întotdeauna un număr mare de admiratori. Dar, în același timp, societatea trebuie să știe că astfel de legende, în anumite condiții, se pot transforma în halucinații dureroase. Prieteni, atât pentru astăzi. Vă mulțumesc că ați fost alături de mine până la final. Vă amintesc să dați like și share dacă v-a plăcut și să vă abonați la canal. Pe curând, prieteni, numai bine!